Dacă mi-aduc aminte, este o poezie, cred că de acum 15 ani. E o poezie a legăturii. Nu poți fi tu însăți, nu te poți cunoaște decât prin asimilarea a ceea ce a fost înaintea ta. Dar nu numai. Nu numai. Ce mai degrabă o încercare a noastră de a ne raporta la infinit, la Dumnezeu? Păi gândiți-vă că orice particulă din noi n-are timp. Ne-am născut din ceva care a fost înaintea noastră. Purtăm în noi un trecut infinit și transmitem mai departe de asemenea către infinit. Foarte interesantă această încercare de a explica materia ca fiind o proprietate a energiei. Eu așa consider că purtăm în noi tot trecutul, evident că trebuie doar să știm să căutăm în noi. Ne-ați adus niște cărți. N-am adus, tot provocat de temă, am stat, fiind profesor, nu este elegant să te prezinți cu lecția neînvățată și atunci am încercat să găsesc ceva care să se potrivească și... Vreau să ne citiți o poezie. O să citesc, apropo de întrebări, că tema ca atare, repet, e o temă provocatoare, dar în niciun caz... Nu se poate discuta despre așa ceva, pentru că infinitul este complex, dar... Nici nu putem să-l trăim de altfel. Pentru că Dumnezeu este deasupra lumii. Apropo de întrebări și apropo Dar putem să încercăm. Putem. De întrebări importante, esențiale, Nikita Stănescu, binecunoscutul său stil, a încercat să dea câteva răspunsuri la următoarele întrebări. Ce este viața, când începe și încotro se îndreaptă? Este titlul uneia din poeziile sale. În toate părțile deodată, zise cel fără părți, într-o singură parte, zise partea. Ce este? Cum ce este? Este pur și simplu. Adică E, adică S, adică T, adică E. Primul E mai vechi decât ultimul E. Atât. Concentrarea... Da. Eu apreciez foarte mult stilul lui Nikita Stănescu și în afară de poezie și a avut o percepție extraordinară și fac așa un pic de legătură cu o definiție pe matematică, dacă îmi permiteți. Cum să nu? Matematica nu este o știință, matematica este într-o formă sau alta prezentă în orice act al nostru de gândire. Literele sunt tot una cu cifrele, fenomenele sunt tot una cu simbolurile. Matematica prezentată în secolul nostru drept știința științelor este în realitate o religie, religia religiilor. E de fapt poezia pură, poezia poeziei poeziilor. Renunțăm deci să ne exprimăm în cele 10 cifre și o luăm de la capăt folosind sistemul mai complex de cifre, numite litere, cu care vom face ecuații și amestecuri savante. Fiecare cuvânt, dacă l-am scrie cu cifre, iar nu cu litere, și-ar găsi corespondența într-o ecuație. A ști să vorbești matematică, de fapt, înseamnă a ști să vorbești înseamnă, de fapt, a ști matematică. Deci reușește în câteva fraze să pună pe un loc important matematica, dar spunând că de fapt matematica reprezintă orice. Păi de aceea matematica o regăsim în toate și putem să facem corelație între matematică și artă. Trebuie să o și transmitem. Noi o găsim, că o facem pe semne că ne și place, o gândim unii dintre noi. Ideea este să reușim să o și transmitem. Și aici vorbesc din rolul meu de profesor. Uitați aici, mai am trilaterul. E un cer cald peste mările triste în liniștea dinaintea întinderii orizontului. Da, sunt mai noi. Prima lege a sufletelor. Dragostea adevărată o află numai sufletele obiective. Atunci, dragostea perfectă se împlinește numai prin suflete involutive. Corolar. Deci, sufletele sunt prietene prin relații și pereche prin funcții. Am putea defini cumva o funcție între noi și Dumnezeu? Apropo de iubire și de dragoste și de relație. Funcția fiind la bază o relație, mă duc în termeni
de specialitate, evident că este bine să fim în relație. Nu cred că toată lumea este în relație cu Dumnezeu, dar un om împlinit este cel care are o relație. Trebuie să primească sau trebuie să simtă, oricum primește, sunt convins, de la Dumnezeu continuu ceva, în primul rând viață, și materialele pe care le-am pregătit la un moment dat am găsit exact acest lucru, tot în Nikita Stănescu. Faptul că exist înseamnă că sunt important pentru Dumnezeu. Dacă nu eram important, nu aveam de ce să exist. Da. Dumnezeu chiar dacă mi se pare că existența nu ar fi cu nimic impresionantă. Dacă Dumnezeu a hotărât să fiu, înseamnă că am importanța mea în... Da, asta este și ideea Sfântului Ioan Gură de Aur. Dacă Dumnezeu ne-a creat din iubire, înseamnă că noi suntem foarte importanți pentru El. Da. Iar sensul nostru este acela de a colabora cu Dumnezeu. Continuă Părintele Stăniloae. Omul este colaborator al lui Dumnezeu în desăvârșirea creației. Matematica este un exemplu. Arta este un exemplu. Apropo de ce trebuie asta trebuie să fie. Da. Apropo de ce trebuie să însemnăm noi, mă întorc la Noica și spunea că avem două alegeri, ori să fim brute, ori să fim teologi. Păi Dostoevski spunea că dacă nu crezi în Dumnezeu, atunci totul îți este permis. Da, cred că adevărul este credința aceea care nu e pusă pe tapet, pentru că sunt foarte mulți care cred și care declară această credință, dar uită că trebuie să-și aplice principiile. Păi atunci ne întoarcem la ce zice Sfântul Apostol Pavel: credința fără fapte e oarbă, moartă, nu contează. Credința nu fără fapte, credința fără simțire, fără interiorizare, că fapte poți să faci, dar comuniunea este dincolo de faptă, consider eu. E o retragere în tine și un moment al adevărului care personal nu știu dacă l-am putut avea vreodată 100%. Dar mi-aș dori să am acea putere să stau singur și să zic că exist numai într-un context divin, nu că aș fi divin, dar că trebuie să mă adresez unei divinități, să mă rup de toate cele lumești. Da, interesantă ideea asta. M-a dus imediat cu gândul la Sfântul Apostol Pavel, care din nou spunea: aș vrea să strig, nu, că nu mai exist decât atunci când Dumnezeu, când Hristos există în mine. El și-a dăruit viața lui Hristos și a propovăduit. Cum am putea ajunge ca prin... Chiar, am pus întrebarea asta. Prin cultură putem ajunge la cunoașterea lui Dumnezeu? Ce rol are cultura? Este ea un impediment? Este un blocaj? Este oare Întorc o întrebare. Permiterea sau cunoașterea în sine ne-a fost permisă sau am obținut-o în contextul pomului cunoașterii, pomului din centrul, din mijlocul raiului, și această cunoaștere cred că ne-a fost dată, dăruită, deci nu o obținem printr-un efort propriu. Evident că așa pare, dar eu sunt sigur că marile idei și ceea ce lumea a avansat în cunoaștere s-a datorat pur și simplu lui Dumnezeu, considerând că își dorește nu că ar fi singur, nu că ar fi, ci tocmai pentru a fi înțeles. Deci El dă drumul acestei cunoașteri tocmai pentru a fi înțeles și a fi perfectibil ceea ce a creat. Da, și atunci prin cunoaștere, prin creație, participăm la ceea ce înseamnă dragostea lui Dumnezeu și lucrarea lui Dumnezeu pentru această lume. Cu siguranță avem există un Cultura ceva trebuie să ne înalțe, nu trebuie să ne îndepărteze. Da, asta atât timp cât o înțelegem ca un factor nu de progres, ci de autocunoaștere. Deci trebuie să intri undeva în tine cu ceea ce știi din afara ta și să se producă o chimie între ceea ce ești tu și